Mașini cu LED-urile astea defecte. Băi! 89%, spune că ar fi 494 de kilometri, scriem aici. București. Bucarest, ok. Să vedem cât timp trebuie să așteptăm, cât timp pierdem cu încărcarea până la București. Păi cum adică până la București ajung cu 12%, adică nu trebuie să oprim să încărcăm. Păi și dacă merge așa, unde e combinația? Că trebuie să pierzi timp cu încărcat, așa era povestea. Am plecat de 30 de minute, este ora 6 fix acum. Și spune că ajungem în Popești, mai precis, dincolo de București, acolo mergem la niște prieteni. Cu 16% baterie. Deodată a sărit range-ul, mi-arată că ajungem cu 19% la destinație, 82% baterie în kilometri după consumul nominal, înseamnă 452 de kilometri. Dar dacă mă uit în statistici, după cum am condus ultimii 150 de kilometri, înseamnă 606 kilometri. Nu cred că se poate astăzi, mai ales că pot să merg pe autostradă și chiar vreau să merg acolo, adică nu merg la consum, n-am niciun interes să merg la consum, vreau să ajung repede. Bine, și asta cu ajunsul repede este cu dus întors, mergi repede pe autostradă, consum trebuie să oprești să încarci. Sau mergi încet și posibil să pierzi mai puțin timp sau mai mult. N-am făcut încă testul ăsta, că nici nu prea am cum. Repet, sunt din Iași, pe noi aici ne aferi de autostrăzi. Ok, am ajuns la Tișița, primul Lucoil, că trebuie neapărat să luăm geleuri. Am mai oprit mai devreme că trebuie neapărat o pauză la toaletă. Bun, uite, trag aici la gaz. Na. Hai să mă uit un pic pe date. Și avem așa, sper că se vede ceva aici. Avem procent baterie 62, consumul de 106,6. Ajungem în București, Popești, mă rog, cu 22%. Acum o să coboare Maia un pic și cu roa, ruța. Nu, fără roa. Ruța, roa nu coboară. Coboare să caute geleuri. Ok, am plecat spre București. De ce am plecat spre București? S-a stricat Tesla. O veste bună și una proastă. Depinde de ce parte ești. Dacă ești hater, e bună vestea. Dacă ești arhanghel de-a lui Elon Musk, nu e veste proastă. Dar în același timp poate să fie și invers, bună sau proastă, că ce s-a stricat la Tesla? S-a stricat cu un bec de aici de plafon. Adică câteodată merge, câteodată nu merge. Câteodată se aprinde singur. Am vorbit cu cei de la Tesla și mi-au spus că a fost un lot întreg de mașini cu defectul ăsta și se schimbă fără probleme în 5 minute. Verificatul, n-am observat lucrul ăsta când am luat mașina, adică m-am uitat la ele, dar mergeau, le apucă din senin. Numai că între timp de, cred că vreo săptămână, două, mai face probleme și butonul de la portbagaj, butonul ăla de pe interior de închis. Adică de regulă merge fără nicio problemă și deodată la apucă random, așa, apeși și de 15-20 de ori și nu funcționează. O fi și asta o problemă de un lot sau toată mașina este un lot? Ideea clipului este, vreau să filmez drumul de la București, toată experiența, din câte se pare nu trebuie să încarc nicăieri, dar vreau să opresc totuși la Supercharger la Buzău să încarc, vreau și experiența aia de acolo, că n-am oprit niciodată la Buzău și vreau să împărtășesc cu voi experiența mea de la serviciul Tesla, să o vedeți și prin ochii mei sau cum o percep eu. Black Dog este roa, prietena mea. Asta e un cățel. Și l-am văzut. Și de mașini cu LED-urile astea defecte. Băi! Pizda mătii. Da, tocmai s-a urcat câinele ăla și mi-a zgâriat portiera din dreapta. Asta mătii. Mamă, ce m-am enervat. Zgura mătii de câini, ia uite-l, mă, ce prost e. Și mai vine știri acum. Da, și am să vă împărtășesc experiența drumului. Teoretic nu trebuie să încarc până la București, așa spune mașina, doar că bucata de autostradă nou deschisă de la Buzău la Mizil nu o cunoaște și am să merg cu Waze, deci nu ia în calcul că am să merg cu viteză pe acolo odată și am să vă împărtășesc și experiența trăită de mine cu Tesla Service București. Sunt curios cu ce consum am să ies de pe autostradă, fiindcă aș vrea să o țin undeva pe la 135, să o pun pe pilot chiar. 134, ok. Să merg pe pilot, sunt curios dacă am să mai îmi facă problemele alea
care mie nu-mi plac deloc de Phantom Braking, când frânează singură. Și observ că de la viteza asta, pentru mine, crește disconfortul ăsta acustic. Deci de aici se aude vântul. Vântul se aude mai tare decât trenul de rulare și cred că undeva din dreptul oglinzilor vine sunetul. Așa cred eu. Foarte interesant este că de când am intrat pe autostradă mi-a arătat că este limită de viteză de 110, nu de 130. Și acum mi-arată că e de 50. Ceva nu știe mașina asta. Încă sunt pe autostrada dintre Focșani și Buzău. Nu înțeleg treaba asta cu limitele de viteze. De ce vede mașina limită de 50 aici? După ce se ia, după indicatoare, după GPS. Consumul este 18, mi se pare ok, așa o țin constant de când am intrat aproape. Și mediul s-a făcut 12,5. Dacă ajung consum de 15 în București, apreciez că este ok, sau chiar mai mult, că merg destul de tare. Dacă o mașină electrică merge încet pe autostradă, înseamnă că e frică să nu cumva să rămână fără curent. Dacă o mașină termică merge încet pe autostradă, merge încet fiindcă așa vrea ea. Nu e nicio problemă. Cam asta e teoria, nu? Până la Supercharger în Buzău mai sunt 24 de kilometri și spune că ajung cu 34% baterie. În momentul de față am 41, scade foarte repede procentul datorită precondiționării. Că am ajuns la Supercharger, așa arată noaptea aici. Nu n-aibă ăsta, nu știu, eu n-am mai fost. Da. Astea sunt închise, nu știu cu ele. Asta 14. Ok, încarcă cu 151 de kW, am pus eu până la 60. Am scăzut la 143, mai durează 9 minute până la 60%. A durat 16 minute și am luat 25,83 kW și a costat în total 53 de lei. Ar fi bine să avem mai multe dintre astea pe drum. Foarte fain cu Superchargerul ăsta de la Buzău pe drum. Chiar sincer, chiar sincer nu vreau să fiu ca aia că a simțit nevoia să opresc. Chiar am stat mai mult decât trebuia, că m-am mai întins un pic. Partea care nu-mi place deloc acolo este o zonă foarte urâtă, n-am ajuns până acum, adică e la dos așa și nu ai un loc unde să mergi la toaletă. Acum am oprit iarăși la un locuil la ieșire din Buzău. Zona arată cam nasol, adică pentru cât de mișto arată aparatele aici, cât de bine încarcă. Dacă ar fi o toaletă acolo, ar fi ok. Bine, este clădirea de acolo, nu știu ce e, probabil ziua este deschis și poți intra. Dar acum noaptea, prima impresie, sincer, s-a părut aiurea, nu mi-a plăcut. Dar important e că am alimentat. Și am alimentat și repede, și relativ bine la preț și dăm mai departe. Noroță! Știți că am spus de la început că Tesla nu cunoaște autostrada și trebuie să spun Waze-ul. Și normal că am uitat să spun Waze-ul. Și am întors. Destul am pierdut timp. Am pierdut timp mai mult cu căutatul băii, sincer, decât și cu greșeala drumului, decât cu alimentatul. Ok, și de aici începe autostrada, putem să-i dăm. Și am observat o chestie la mașină, farurile bat foarte bine, pentru mine sunt ok. În schimb, pe autostradă, tirurile, cum sunt sus, deasupra parapetului ăsta pe mijloc, mai multe mi-dau flash. Cred că nu le vede cabina acolo sus, faptul că nu au luminițe, că doar alea care nu au luminițe au dat flash. Legat de consum, raportul l-am făcut varză, fiindcă n-am vrut să fac trip pentru călătoria asta, eu am tripurile așa, curent drive, sense charge, ce spuneam, îmi dau flash-uri tirurile, așa cu iar de față lungă, iar larg. Așa funcționează și nu e ok. Da, am alea două care se resetează de la încărcare și la pornire și îmi țin pe fiecare lună. Ar fi fost ok să mai am încă o rubrică, dar nu aveam. Aș fi făcut și pe călătoria asta și nu vreau să-mi stric tripul lunar care îl folosesc eu. A detectat și că sunt obosit. Și am mai făcut și vreo două Phantom Braking, dar nu nasoale, adică a scăzut de la 135 la cât am pus-o pe pilot până pe la 120, nu frână de aia până la capăt, cum m-a speriat pe mine fix când am luat-o.
Am trecut și pe lângă parcarea mare cu stațiile de încărcare. Cred că este undeva la 25-30 de kilometri după intrarea pe autostradă. Din punctul meu de vedere este mult mai ok dacă vii din nord Suceava-Iași să alimentezi acolo decât să mergi la Tesla Supercharger, pentru că nu mai pierzi efectiv timpul ăla de intrat în oraș și de ieșit. Și stațiile erau funcționale, parcarea era deschisă, erau tiruri parcate acolo, stațiile aveau luminile aprinse. Am intrat în București, mai avem 13 minute până la destinație la prieteni. Consumul a fost de 16,4 pe bucata asta de la Buzău până aici. Foarte faină autostrada, sunt stații de încărcare acolo. Și am făcut cam varză raportul ăsta de consum, dar pot să încerc să fac niște calcule și poate le afișez dacă interesează pe cineva. Foarte obositor, dar măcar autostrada ne-a salvat foarte mult. Răuța, sunic. Închei astăzi, ne vedem mâine, adică în 2 secunde. Neața, m-am trezit și am plecat spre Tesla. Sper să ajung la timp. Din traficul din București, care chiar dacă e aglomerat, mi se pare mult mai leger decât ăla din Iași, măcar te miști. Sunt în sector 2, aștept să coboare un prieten foarte bun pe care nu l-am văzut de mult. A zis că merge cu mine să mai stăm de vorbă cât mergem la Tesla. Am ajuns și la Tesla. Să văd care e procedura, că trebuie să intru în aplicație să o dau că am ajuns, ceva de genul parcă. Deci cum parchez apare meniul ăsta. Mașina are 2 ore de când a ajuns în țară, este prima mașină din România și uitați aici. Deci, are 4 km. Nu vă mai luați după toate vocile și gurile rele de pe internet. Mașina este foarte ok. Este o variantă de luat în calcul, ori ca a doua mașină în casă, ori ca abia ai intrat pe electric, vei rămâne plăcut impresionat. Deci nu are cum să nu îți placă mașina asta. Nu are cum. Singurul lucru care nu îmi place mie, dar e o părere personală, sunt capacile roților. Salutare! Salutare! Tocmai am ridicat mașina de la service de la Tesla. Foarte ok mi s-a părut experiența. Au rezolvat problema, a durat un pic cam mult totuși. Ori n-au vrut să sară din timpul acordat. Să închid geamurile. Am lăsat mașina la ora 10 și un sfert și am luat-o la ora 1. Și apoi am mai stat noi, încă 2 ore. De ce? Fiindcă tocmai au adus noul model Y Standard Range. Voi face un material separat, mașina chiar m-a impresionat. Nu spun că este mai mișto decât Long Range sau Dual Motors, Doamne ferește, dar la prețul pe care îl oferă nu există concurent. Bună dimineața, acum plecând din București. Și am pus destinație Iași, să vedem cum ne dă, probabil să oprim la Buzău la Supercharger. Da, 31 de minute la Buzău, fiindcă am pus să ajung la Iași cu 40%. Mașina cred că își face un fel de precondiționare, fiindcă abia am plecat și consumul este foarte mare, dar aud un zgomot foarte puternic de sub mașină, băzit fix ca la are precondiționare. Practic chiar mi-a apărut acolo, doar că am oprit-o eu. Dar tot se aude. Vreau să fac un test de consum, am să o las la 120 și resetez contorul Current Drive. Și voi încerca să merg câțiva kilometri cu 120 să-mi pot da seama cam cât consumă la 120. Nu știu cât de relevant o să fie, acolo este un pic de urcare. Cred că 2 km dacă reușesc pot să-mi fac o idee. 120 pe autostradă nu este o viteză mică, dar nici mare nu este.
cred că nu încurci traficul la 120. De asta am și spus să fac la viteza asta. Cred că 110 deja este prea mică și nu văd relevant de ce ai merge cu 110. Așa că am să fac la 120 și cred că la 135. Mai mult, nefiind legal, nu văd de ce să mergi mai mult de 135. Ok, în 2 km am 11. Ar trebui să merg mai mult, cred că, nu știu, dacă aș putea să merg 5 km. Ok, în 4 km asta a fost consumul la viteza de 125 la oră. Acum am setat la 135 și resetez iarăși. Current drive. Amintesc faptul că mașina este un Model 3 2025 long range, tracțiune spate. Deci vorbim de baterie NMC, tracțiune spate. Și am să merg tot la fel vreo 4 km. O să fie mai dificil testul. Dacă ajung mașinile din față, sper să nu mi modifice media de viteză. Ok, mă apropii de traficul din față, așa că am să opresc testul. 5 km 164 la 135 la oră. Waze-ul îmi spune că am 133 de km la oră. Temperatura de 19 grade. Vântul nu bate absolut deloc, deci ăsta este un scenariu foarte bun, condiții ideale. Nu avem vânt în zonă. 19 grade temperatura, clima pe 19 grade. Asta este testul pe care l-am făcut eu, dar este doar așa o chestie antiplictiseală la drum, că în vara poți avea un consum, iarna poți avea totul alt consum, depind foarte mulți factori. Dar cred că 135, dacă te grăbești și contează consumul atât de mult pentru tine valoric, nu este un consum mare, numai că aici intervine aspectul alt. Mergi mai tare și oprești mai des sau mergi mai încet și nu oprești. Trebuie să-ți faci tu calculele cum ești mai bine ca timp. Preferi să mergi tare, oarecum riști, sau mergi mai încet, mai safe, mai economic, dar este mai plictisitor. Mai avem 19 km până la Supercharger în Buzău. Media din București până aici a fost de 15,63. Sunt 19 grade și a pornit și precondiționarea. Am vrut neapărat să menționez media până aici, fiindcă precondiționarea va influența cât de cât consumul mediu de până acum. Am ajuns și la Supercharger în Buzău. O opinie personală, vă spun că mie nu-mi place locația, dar Superchargerul este foarte bun, încarcă foarte bine. Eu îl văd cu alți ochi față de cum l-am văzut atunci seara. Și am să pun aici undeva. Ok, am ajuns. Ăsta este consumul pe ultimii 31 de km, adică include și testul ăsta cu 135 la oră. Totuși, consumul, vă spun sigur că este mai mare decât ar trebui, fiindcă am mers doar, cred că 5 km cu 135 la oră sau nici 5 poate. Consumul se datorează faptului că mașina a făcut precondiționare. Da, am consumat 4,6 kW. Poate unii se gândesc și la lucrurile astea. De ce să fac precondiționare dacă consumă din baterie ca să încarce mai repede? Cred că, adică cu siguranță ca timp, dacă te grăbești, e mult mai ok să faci precondiționarea. Dacă nu te grăbești, oricum treaba asta cu Tesla Supercharger e o soluție foarte rapidă. Nu ai cum să pui mașina la încărcat, să intri undeva să mănânci. În cel mai rău caz, mergi aici în mall-ul ăsta, vorbesc în situația asta de față, la o toaletă. Și cam atât. Sincer, pe viitor, cred că o soluție mult mai bună va fi încărcarea pe autostradă în parcările alea unde am filmat eu. Aici sunt stațiile. Aici sunt stațiile. Nu mai cobori de pe autostradă să ajungi până aici în Buzău. Ai oprit acolo, ai pus la încărcat și cam atât. Cam asta ar fi. Însă pun să se încarce
cu toate că eu ajung în Iași cu kilometri cu bateria asta. Pe pas oricum făceam. Dar am să pun să încarce până la 90% dacă îmi permite timpul, dacă nu opresc. Mai am niște kilometri gratuiți la Tesla Supercharger și voi folosi aici. Și încarcă repede, încarcă bine. La 42%. Tesla fiind construită pe 400 de volți, nu are cum să încarce mai repede. 250 până de la e picul. 138, destul de ok. Și spune că ar dura 35 de minute să fac încărcarea asta. Părerea mea este că dacă crezi că nu ajungi la timp la mașină, mai bine dă-o în 90 sau 100%, fiindcă dacă mașina s-a terminat de încărcat și nu ai luat mașina, nu ai scos-o din stație, vei primi penalizări. Și nu este ok să blochezi stația, așa că mai bine pune-o să se încarce, dacă ajungi mai repede la mașină, ai scos-o și ai plecat mai departe. Deci din București până aici am consumat 21,2 kWh și consumul mediu a fost de 156,4. N-am mai filmat aseară, am pus-o la încărcat la o stație AC de la iHunt. Am devenit fan iHunt. Mi se pare un lucru foarte bun business-ul ăsta cu iHunt-ul, adică tu dacă ai o pensiune, un restaurant, orice, un magazin, îi poți contacta și spune o stație în locație. Acum depinde că vrei tu AC sau de ce, sunt detalii și tot felul de reclame am văzut pe Facebook. Mi se pare foarte ok să fie în foarte multe locații. Ai intrat la un magazin să iei ceva, ai pus mașina acolo, poate să fie AC, nu trebuie să fie neapărat DC de putere mare. Cât ai stat în magazin, dacă a durat 10 minute, ai luat ceva curent de acolo. Nu pierzi timp deloc încărcat. Asta mi se pare foarte ok. Că nu trebuie să stai acolo până se încarcă bateria. Nu, ai mai pus câteva procente acolo și e ok. Și văd că apar din ce în ce mai multe. Bucureștiul chiar are destul de multe, în Iași sunt câteva, dar cu siguranță vor mai apărea. Și au și abonamente super ok. Nu sunt sponsorizat de ei, nu sunt sponsorizat de nimeni niciodată. Doar vreau să împărtășesc cu voi gândurile astea, tot ce am aflat eu. Poate unii dintre voi știți mult mai multe, cu siguranță știți. Au mai scos din abonamente, au mai băgat altele, dar se mișcă bine. Probabil abonamentele pe care le au este și pentru a promova stațiile lor. Eu acasă încarc cu 1,14 bani de la hidroelectrica. La iHunt încarci cu 1 leu dacă iei abonamentul ăla de 250 de kW. Pentru mulți dintre voi este suficient. Mai este o taxă, într-adevăr, de 2 lei pe fiecare conectare. Adică oarecum te îndeamnă să încarci rar și mult. Dar 2 lei totuși nu e mare. Cam cum spuneam, în momentul de față ar cam trebui să plec. Are aproape 80% baterie și încarcă slab cu 47%. Doar că iarăși a plecat mai până în mall. Și dacă tot a plecat, doar n-am să scot. Am să stau aici, să aștept. De asta spun că de multe ori mai bine o pui la 100%, dar nu prea merită. Cel puțin de la 80, nu 80, hai, de la 90 deja nu mai merită să stai, doar dacă trebuie să ajungi undeva foarte departe și nu mai ai loc unde să încarci. Dar în momentul de față nu cred că în România mai există problema asta. Deci nu mai are niciun rost să stau. Cum a venit mai am și scos, dar nici că o scot înainte. De când am eu mașină și câine, nu am pățit așa ceva, să se urce un câine să-mi zgârie portiera vopseaua. La ceramică, muncă. A ajuns și Maia când mai aveam 87%, gata, am terminat. Și avem baterie 87%, 484 km. Acum mut mașina ca să pot pune înapoi panoul de blocare și dăm la drum. Avem 160 de km până la Părinți la Bârlad, aproximativ 2 ore. Și pot să spun că într-adevăr parcă simți că se mișcă niște treburi în țară, că avem și noi bucățile astea două de autostradă, practic noi din Iași, cam jumătate de drum îl facem pe autostradă, jumătate de drum îl facem pe național. Dar măcar facem partea cea mai grea care era înaintea drumului pe autostradă. Legat de Superchargerul de aici, pentru cei care mă urmăriți și nu ați fost vreodată, dacă ajungeți ziua,
Este un fel de mol acolo, nu înțeleg cum funcționează, că cam ciudat. Ori acum se deschide, ori acum se închide, scările rulante nu merg. Cu siguranță vreți la toaletă, dacă tot faceți pauza asta, este destul de încurcat acolo. Am niște indicatoare unde a fost toaleta veche, degeaba vă explic că oricum o să le căutați, adică nu vă așteptați. Vă spun dinainte că este la etajul în partea de la Supercharger, cum urcați scările rulante care nu merg, v-ați întors și mergeți tocmai în capătul ăla, nu la cinema, dar drept în față, mă rog, ca să găsiți voi. Iar dacă ajungeți noaptea, este cam tricky, parcarea este cam aiurea, nu prea aveți indicatoare pe acolo și acolo este închis toaletă, nu aveți, trebuie să vă descurcați. Au și o spălătorie lângă, puteți da un jet la mașină dacă considerați că trebuie. Noi am stat 30 și ceva de minute, am plecat mult mai repede, după am 84 de baterie, 84% baterie acum. Dar a mai intrat Maia încă o dată să-și ia popcorn, parcă. Și mult mai ok mi s-ar părea, din punctul meu de vedere, să ai pe autostradă din 100 în 100 de km sau din 150 în 150 km stații de încărcare rapidă, ai oprit, trebuie să... Stațiile astea rapide cum este aici, da, este foarte ok, mai ales pentru cei din Buzău. Tu care ești în tranzit, trebuie să ieși de pe autostradă, să intri în Buzău. Timpul nu este nici foarte scurt, dar nici destul de lung, nu este încât să poți să te duci să iei masa undeva, fiindcă trebuie să te duci să te întorci. În orice caz, sfatul meu, puneți 100% chiar dacă aveți NMC baterie, în cazul în care v-ați îndepărtat și s-a terminat de încărcat, să nu cumva să fiți taxați. Nu cred că are rost să explic cât m-a costat pe mine drumul, fiindcă am avut încărcarea gratis la Supercharger, plus la iHunt acum 1 leu. Am să atașez cam orientativ, cam câți kilowatt s-au consumat și vă faceți voi calculele că toate mașinile Tesla consumă aproximativ aceiași kilowatt, dar costul încărcării diferă față de termice. Deja, sincer, nu mai suport discuția asta despre costuri de deplasare, se merge atât de ieftin, încât toată lumea vorbește cât m-a costat de acolo și nu spun cât de fain a fost drumul de acolo, cât de mult te ajută mașina, cât de confortabilă e. Da, dacă vrei poți să faci economie, cred că, după cum am mai spus aici, se ajunge la cât de fain este mașina, ce confort îți dă, stabilitate, siguranță, tot ce este la pachet, sonorizare, liniște. Este uimitor cât de ieftin costă deplasarea. Am ajuns și în prea minunatul Bârlad. Trebuie un pic la părinți, cred că o oră sau poate mai bine. Deci de la Buzău, de la Supercharger până aici am consumat 23 de kW. Mai avem 500 de metri, nu cred că să mai duce prea mult. Cât stau aici, posibil să mai pun un pic mobile connectorul, dacă tot am setup-ul ăla cu priza 32 de amperi. Experiența de a avea EV, pentru mine cel puțin, nu știu pentru alții cum o fi, mie îmi pare foarte ok. De departe este cea mai mișto mașină din toate pe care le-am avut până acum. Faptul că nu am service în Iași și trebuie să merg la București sau Cluj, Timișoara, dar am ales București, normal că nu este ceva bun. Dar cred că în timp vor veni și aici aproape de noi. Se vor dezvolta, așa cum primul a fost în București și au început să mai apară, o să apară și la noi. Normal că până la București, dus întors, trebuie să parcurg 800 de kilometri și sunt timpi morți cu încărcarea, cum spun toți. Eu la dus am oprit de 4 ori, dintre care o singură dată am oprit pentru încărcare. Dacă era totul organizat, opream numai de 2 ori, cred că numai o dată n-am cum să opresc, am făcut 6 ore jumate cu toate astea. Iarăși timpii pierduți la încărcare, că așa sunt, că pierzi timp la încărcare, depinde de tine cum ești ca persoană. Eu nu pierd timp, eu ori îmi verific mail, ori fac ceva, mereu fac ceva, nu stau așa și mă plictisesc. Iar faptul că am fost la București la service, iarăși pentru mine nu a fost ceva aiurea, fiindcă avem niște prieteni acolo pe care nu-i văzusem de mult și le-am legat. Dacă nu era lucrul ăsta de a merge la service, nu ne întâlnim cu ei. Depinde cum vezi partea plină a paharului, mereu, totul depinde de tine. Cam aia. Acum plecăm din Bârlad, am mai pus 7 kW cât am stat la masă la ei mei și plecăm spre casă. Am ajuns acasă în cele din urmă, am mai făcut ceva plimbare prin oraș, că am mai avut de luat pe cineva, un prieten de mai. Deci am mai consumat încă 16 kW de la Bârlad până aici. Am să încerc să fac un total, să văd dacă îmi iese.
cu câți kilowați am consumat în total deplasarea de la Iași la București, plimbarea prin București. Dacă interesează cineva, că pe mine unul nu mă interesează, sincer. Cred că cel mai bine o să mă uit la odometru aici, cu cât am plecat și cu cât am ajuns. Repet, mie mi-ar mai trebui încă un trip aici, fiindcă astea două se resetează de la fiecare urcare și coborâre din mașină. Ăsta îl păstrez pentru octombrie, am deja 4000 de km aproape, ăsta este consumul, care a mai crescut un pic datorită autostrăzii și distracției de pe drum. Lifetime-ul ăsta la 11,63. Cam astea sunt discuțiile legate de consum. În ceea ce privește experiența la serviciul Tesla, a fost relativ ok. Singurul lucru care n-a fost ok, că nu au putut acorda timpul butonului pentru portbagaj, datorită faptului că am aplicat destul de târziu cererea. Nu prea înțeleg lucrul ăsta, din moment ce eu am lăsat mașina la ora 10 și un sfert și mi-au spus că să o iau la 1 și un sfert. Adică au acordat tot timpul ăsta pentru astea două spoturi care acum merg fără probleme. Probabil 5 minute montajul, 3-4 ore sau cât a durat verificările. Încă o dată consider că genul ăsta de mașină la drum lung nu are niciun fel de hibă, confortul este, distracția este, faptul că oprești să încarci nu o consider o corvoadă, oricum am oprit de mult mai multe ori pe drum decât era necesar și apoi puteam să nu opresc deloc. La ce baterie am? Cred că deja bateria pe care am ales-o este prea mare. Dar mai bine să fie decât să nu fie. Da, dragilor, dacă m-ați urmărit până la capăt, apreciez. Lăsați-mi un coment, o părere de voastră în comentarii despre ce s-a întâmplat în tot acest parcurs, în tot acest trip, în toată experiența, sau ce experiență ați mai avut voi cu serviciul Tesla sau cu drumurile sau cu superchargerile, dacă aveți. Dacă vreți să vă comandați o Tesla nouă, nu uitați că am și eu un link de referal care v-ar ajuta și pe voi și pe mine. Asta în cazul în care nu aveți un cunoscut pe care să-l ajutați. Chiar ar fi păcat să vă duceți fără un referal la cei de la Tesla sau pe site-ul celor de la Tesla, mai bine zis. Vă mulțumesc, drumuri bune să aveți!